Bine ați venit la Interpol. Am o mare plăcere să vă prezint invitatul meu de astăzi. Este vorba de Ion Ștefăniță, director general al Agenției de Inspectare și Restaurare a Monumentelor Istorice și mai nou consilier municipal din partea fracțiunii Partidului Popular European. Bine ai venit, Ion, la Interpol. Bine v-am găsit. Eu cred că trebuie să trecem la pertu ca să fie o discuție mai firească, pentru că ne cunoaștem și în afară camerelor. Acum vă facem un lucru pe care nu l-am mai făcut la emisiunea Interpol. Știi că lumea de obicei se așteaptă la scandaluri, intrigi, dezvăluiri în timpul acestei emisiuni. Eu vreau să arăt un filmuleț făcut chiar de agenția ta, ca oamenii care nu știu cu ce te ocupi să înțeleagă despre ce este vorba. După aceasta revenim în studio și discutăm.
Dar cu aceasta se ocupă Ion Ștefăniță, cine n-a știut până în ziua de astăzi. Trebuie de spus că acest filmuleț a fost făcut la începutul anului 2013 și de atunci doar doar Cunacul Manugbei, din câte da, cunosc, din ceea ce a fost prezentat. Din ceea ce a fost prezentat, doar Cunacul Manugbei a fost restaurat. Da. Curând va fi lansat. Sper eu că în curând. Sper și eu. Sunt din Hântești. E o mândrie personală în cazul meu. Ion, dar de fapt e trist. Toată lumea a înțeles în ce stare se află patrimoniul arhitectural. Închipuiți-vă cum te întorci, cu ce dispoziție te întorci din regiune, da? Din sensul din raioane, când noi am început iată evaluarea patrimoniului cultural cu statul protejat după registrul monumentelor, care monumentele de istorie și arhitectură numără peste 1200, da? Și noi am luat-o... Din 1200, cam câte se află în stare? Păi am spus 80% din fondul construit cu statul protejat este în așa situație. 80%. Noi avem monumente cu adevărat delăsate, degradate, care în ultimii 20 de ani de zile nu a cunoscut norme de conservare preventivă respectate, nu a cunoscut proiecte de restaurare, de amenajare și de întreținerea lor curentă. Da? Și respectiv noi avem iată această situație. Eu îmi dau foarte bine seama că de obicei când demnitarii sunt întrebați de ce patrimoniul nostru se află în această stare, se dă același răspuns. Învățat pe de rost. N-avem bani. N-avem bani, de unde să luăm bani? Că... Părerea ta, e doar lipsă banilor sau și e lipsă voințe politice? Pentru că îmi dau seama că e vorba și de interese personale. Până la bani este problema de mentalitate, în primul rând. Da? Că la noi nu se conștientizează valoarea acestui patrimoniu. Ce înseamnă un monument moștenit de secole, da? Și respectiv factorii decizi din Republica Moldova nu conștientizează acest lucru. Și nepublicarea Registrului Monumentelor Republicii Moldova, da, care vine ca anexă la Legea Ocrotirii Monumentelor din 1993, Legea 1530, iată, nu a fost publicat în Monitor Oficial. Este primul obiectiv care a fost realizat de instituția pe care o reprezint. Da? Doar în două luni de zile, doi specialiști ai agenției au cules varianta electronică, s-a înaintat Ministerul Culturii, Ministerul Culturii către Parlament și iată, finalmente, pe 2 februarie 2010, cu restanță de 17 ani, nu a fost publicat registrul. Deci, nepublicarea acestui registru ne demonstrează care a fost atitudinea față de acest patrimoniu. Dar și respectiv interesul registru... de a nu publica acest registru. Dar spune-mi, în ce a constat interesul de a nu publica acest registru? Atunci când, de exemplu, în centrul Chișinăului vrei să construiești un bloc de 6-7 etaje în locul unui monument istoric, lipsa acestui în registru îți ușura calea spre primărie sau spre minister? Nu, eu l-am constatat acest lucru la primele sesizări făcute către organele de drept și respectiv știți la noi ca o infracțiune să fie calificată, tot trebuie să fie în ordine, respectiv inclusiv legea. Deci răspunsul procurorilor era publicați-vă registru. Când va fi publicat registru, cu adevărat aici au dreptate procurorii, deci trebuia adus în ordine, da? Adică această restanță să fie realizată. Și astfel, după 2 februarie 2010, așteptarea mea de la organele de drept a fost că deja poate fi calificată orice infracțiune. Orice X, Y, Z care a demolat un monument de arhitectură poate fi pedepsit conform articolului. Și spune-mi, te rog, iată din februarie 2010, când a fost publicat acest registru, în sfârșit, cu restanță de 17 ani, câte monumente istorice au fost salvate din cele care, nu știu, a fost încercarea de a-i demola sau... Bine, eu am menționat deja de nenumărate ori că tentativele de demolare au fost foarte multe, da? Respectiv, din 2010 până în prezent, ritmul de demolare a fost de 4-4-2-2 și noi suntem în 2015 când nu am constatat nicio demolare. Da? Aici vorbim deja de momentele pozitive, da? Cu efortul care l-am depus în colaborare cu colegii din mass media, societatea civilă, respectiv am stopat acel ritm masiv de demolare
să spunem, în cazul nostru, centru istoric oraș Chișinău, care ritmul era de un monument pe lună, da? Dar iată, 44 de monumente de arhitectură au fost demolate între 2006-2010. Și evaluarea noastră care a fost efectuată în luna ianuarie-martie 2010, am constatat 80 de demolări, dintre care am confirmat încă o dată. 44 sunt din 2006 până în 2010. Deci, și practic, din 2010 încoace 44-2-2-1. 4-4-2-2, din rest 13 monumente. Da. Eta, în aceste 13 cazuri, câți au fost, câți proprietari sau oameni de afaceri sau cine stătea în spatele demolării au fost trași la răspundere? Niciunul. Deci, ceea ce îți spuneau procurorii că trebuie de publicat registrul... Nu, aici deja urmează alt problem pe care o are Republica Moldova. Bine că noi ne-am făcut datoria, am publicat registrul, noi sesizăm organele de drept, dar vă spun că o finalitate permanent este un lanț de acțiuni, da? Este agenția care constată proces verbal, respectiv sesizarea către organul de drept. Mai departe, sesizarea noastră 13 cazuri au fost constatate. Ajunge pe masa procurorului. Da? Procurorul este cel care califică infracțiunea și procurorul deja este cel care îndreaptă dosarul în justiție. Deja în toate 13 cazuri a fost calificată infracțiunea. Bine, eu vreau să vă spun că unele nici nu au ajuns în instanța în fond. Unele au murit la nivel de procuratură și v-am spus răspunsul preferat al procurorilor, da? Lipsa componentei de infracțiuni. Dar cum lipsa? A fost monument, nu mai știu, este. Asta mă întreb și eu. Da, da, când da, deci, se ocupă cu examinarea cazului. Da, lipsa, da? Monumentul istoric nu este o infracțiune? Bine, eu vreau să vă spun că pentru mine este totul clar. Este monumentul care a fost și nu mai este. Este cel care a demolat, da? Care a intervenit asupra monumentului și fizic a făcut să nu mai existe. Există legea și este intenția lui. Iată, toate... Asta e toată calificarea infracțiunii. Deci nu-i rămâne decât să califice și să-l treagă în țeapă, da? Pe cel care a demolat monumentul. Deci lucrul ăsta se întâmplă, de exemplu, în Slovacia, 10 ani privațiune de libertate, 5 ani privațiune de libertate, da, în Polonia, apropo, da? Da, noi apropo, dar la noi, bine, nu prevede privațiunea de libertate, da? Prevede doar amendă de la câteva salarii până la... Dar deci, noi nu am ajuns nici la acest deci moment, când da? Omul, deci atunci când omul demolează un monument istoric din centrul capitalei cu o suprafață de, nu știu, câteva sute de metri pătrați în centrul istoric, acolo unde pământul costă enorm de mult, și în locul acesta construiește un business centru, acesta probabil poate ușor plăti o amendă de câteva zeci de salarii minime și să scape, scape basma curată. Așa eu înțeleg. Vreau, Natalia, să nu ajungem la astfel de cazuri când unii agenți economici să-și clarifice problema prin achitarea amenzii. Nu, eu vreau ca agenții economici să înțeleagă că cei care dețin astfel de imobili cu stat protejat să facă așa cum o fac europenii, da? Sau așa cum ați făcut-o voi, da? Un imobil are o încărcătură istorică, arhitecturală, dar și economică. Și să înțeleagă că prin acest bun el poate să facă mult mai mulți bani, da? Păstrând acest monument sau circuitul, funcționalitatea care o va avea acest imobil, un restaurant, un hotel, va fi mult mai atractiv decât o construcție nouă. De unde vine problema? Din partea mediului de afaceri care întotdeauna vrea să intervină peste monumentele istorice? Păi... Sau din partea autorităților publice locale sau centrale care, nu știu, îi acoperă, au interese? Nu, am spus din start, aici este problemă de mentalitate. La nivel de societate, la noi nu s-a conștientizat valoarea acestui patrimoniu. Da? Iată, cu aceasta noi încercăm din 2009, de la finele anului 2009, să educăm această societate, da? Prin spiritul protejării, conservării și de a pune în valoare acest patrimoniu care l-am moștenit. Deci, ceea ce au europenii, francezii, italienii, nu avem noi, în sensul ca educație. Bine, deci, educația cu o atitudine responsabilă față de acest domeniu, începe de la din familie. Tu poți să-i duci pe oameni, să admitem că oamenii vor fi educați, dar la nivelul clasei politice, în continuare să lipsească orice dorință de a proteja patrimoniul. În anumite posturi ajung acei funcționari needucați, da, care nu sunt cu cultură, nu sunt cu atitudine față de patrimoniu, respectiv indiferența este atunci când semnează sentința, da, și eliberează actul permisiv.
la primărie, da, o direcție din cadrul primăriei sau un arhitect șef. Spune-mi, tu, de exemplu, da? Direcția arhitectură din cadrul primăriei municipiului Chișinău, pentru că totuși mai multe monumente dau seama că se află, se concentrează în Chișinău. Acolo există viziune și înțelegere ce înseamnă patrimoniul arhitectural? Din, iarăși, în 2010 am făcut o cercetare în arhiva Direcției Autorizări și Disciplină în Construcție, unde am ridicat toate dosarele pe demolări. Toate din 93 până în 2010, da? Și multitudine de semnături care le-am găsit, toate trei. Aici merge de la arhitectul șef, primarul sau viceprimarul și secretarul Consiliului Municipal. Da? Sunt trei semnături pe orice act permisiv. Respectiv, constat că chiar ei trebuie să fie trași la răspundere. Deci, dacă s-ar dori de trasă la răspundere oamenii care sunt responsabili pentru demolarea monumentelor... Dar și aici, la noi, să mai dea ar fi fost posibil de răspunsuri. Ar fi fost posibil s-a petrecut în 2006, respectiv, nu mai poate fi termenul da, termen de prescripție a expirat și respectiv nu putem bine, hai atunci să luăm din 2010 încoace, de când tu ești director general. 2010, de exemplu, da, să mergem la concret, pe un caz, da, de exemplu, Pârcălap 71. Poșta, da, sau iată, care a dat naștere mișcării civice poștași Chișinăului, da? Acolo actele permisive s-au eliberat pentru o anexă care nu are statut protejat. Ei s-au asigurat, deci s-au gândit cum să demolăm imobilul, respectiv au eliberat prin Varlam 77, pe când la noi în registru Pârcălap 71. Ați înțeles, da? Dar procurorul permanent se uită în registru. Și îmi spune că Ion, nu se constată. Fă-ți ordine în registru, da? El îmi spune mie că trebuia și Varlam 77 să-i dăm statut protejat, pentru că actele permisive s-au eliberat prin alte... Dar, oricum, noi avem cazuri când este clar că e monument, de exemplu, Știusev 96, da? Unii, eu am pierdut și acest dosar și unii judecători au băicani de câștig din cauza unui agent economic care nici autorizație nu are, nimic absolut și de câștig din cauza lui. Da. Păi clar nu, că eu nu mă duc cu plicul la ședința de judecată. Apropo, ai fost tu la ședința de judecată? Păi clar că am fost și eu, a fost și arhitectul care a dat anumite mărturii. Ai pus întrebări judecătorului? Eu am încercat la maxim, așa cum o fac de fiecare dată pe orice dosar, da? Să încerc să demonstrez adevărul sau să aplic legea. Dar, din păcate, în organele de drept, dumneavoastră mai știți că ei interpretează așa cum este combinabil schemelor sau anumitor interese. Și nu așa cum o spune legea ocrotirii monumentelor sau articolul 221 cod penal, care privește interesele implicate în acest domeniu ca să înțelegem. Noi știm care este interesul pe metru pătrat în centru istoric, da, și evident că interesul este mare. Și în loc de casa de secole, de la început secolului 19, clar lucrul e convenabil să construiască un zgârie nori care va avea un profit mult mai mare. Iată, cam asta e situația pe centru istoric. Tu de fiecare dată ai încercat să lupți pentru fiecare edificiu, pentru fiecare, și aceste cazuri au fost făcute publice. Nu prea ți-a reușit, dar asta nu înseamnă că nu ți-ai făcut treaba bine. Atunci când vorbeai deschis despre faptul că e o încălcare gravă, că judecătorii sau procurorii ignoră legea, aveai, nu știu, simțeai presiune din partea anumitor cercuri mai influente? Deci, sau la nivel național. Practic, pe fiecare dosar unde intervin, prima reacție când în discuție este să-ți ofere ceva, da? Și am spus, deci, adică... Deci îți propuneau oamenii bani? Îți propune... Dar îți spuneau sume? Bine, ca sumă, de exemplu, la Piața Veche 80 s-a sonorizat 3.000 de euro, da? Ca să taci? Da, ca, par exemplu, da? Ca exemplu. Nu ca să tac, în sensul ca să trec prin acțiuni, în sens, da. Să tac și să dispar din șantier. Și să nu observi demolarea monumentului. De fapt, acolo, istoria cu Piața Veche 80 este cu construcțiile subterane, care, cu descărcare de sarcină arheologică, care trebuia să-și facă arheologul meseria și și-a făcut, dar agentul economic fiind grăbit că avea contractele semnate pe viitoarele apartamente, respectiv, nu s-a permis arheologul să-și facă meseria. Noi am intervenit ca să ne treacă pe noi pe acțiune. S-a încercat motivarea prin cum se discută la noi în Republica Moldova, n-am acceptat pentru că am un principiu. Am un principiu. Oamenii direct îți propun bani sau prin cineva? Cum aceasta se întâmplă? Nu, acolo direct pe șantier îți propune sau de obicei la direct. Absolut. Nu accepți, deja am spus că urmează alt
niște presiuni. Da? După ce n-ai acceptat. De exemplu, la Părcălap 71, prin intermediul viceministrului, au transmis un mesaj. Dacă nu îl liniștiți... Viceministrului? Da. Culturii? Așa s-a întâmplat în 2011, da? Luna iunie, când domnul viceministru m-a chemat și mi-a spus, Ion, mi s-a comunicat. Poți să dai nume, dacă... pentru că a fost un singur viceministru? De fapt, este problem. Nu, e același viceministru, domnul Gheorghe Postică, care mi s-a spus că dacă nu te liniștim noi pe linia ministerului, te vor liniști ei la direct. Ei, sens... asta cine? Păi oamenii cei de... care au demolat poșta. Iată așa o situație. Toate că... Cei care au demolat poștă, asta cei care acum au construit, nu cum, au reînnoit hotelul Leogram. Eu nu vreau să fac publicitate un agent economic, da? Cu toate că el după demolare... Bine, este vorba de investitor străin. Demolarea vorba... poștii au suferit doar pierderi, da? E important că oamenii pentru să știe, este vorba de investitor străin. Societatea civilă au boicotat, au abandonat acest spațiu pentru toate conferințele și toate activitățile socioculturale care anterior le făcea societatea civilă acolo. Crezi că le pasă când ei pot organiza bine, acolo nunți și este cumatei? Primul caz care a consolidat cetățenii, da? Pe acest domeniu. Și eu mă bucur că mesajul care a fost transmis de agenție a fost preluat de societatea civilă. Începând cu 2010-2011, noi avem cetățeni mult mai activi pe acest domeniu. Poate pentru că agenția... Deci ceea ce vedeam eu, Stuttgart 21, când un oraș întreg Stuttgart a ieșit în protest față de demolarea gării centrale din Stuttgart, da? Iată, acest lucru eu l-am văzut la Chișinău deja, prin mișcarea poștașii Chișinăului, sau grupul civic pentru protejarea centrului istoric, sau salvați Chișinăul... Poate vom ajunge și noi la așa timp. Istoric. Aici ne întrerupem pe o scurtă pauză de publicitate, revenim în câteva clipe, rămâneți cu noi. Am revenit la Interpol, continuăm să discutăm cu Ion Ștefăniță. Ion, vreau să mă întorc un pic la ceea ce povesti tu referitor la Vlaicu Părcălap 71, poșta veche. Deci, viceministrul Postică ți-a spus direct, dacă nu te liniștim pe linia ministerului, te vor liniști ei. Da. Dar poți să-mi explici ce fel de influență asupra viceministrului Postică pot avea oamenii care stau în spatele proiectului pe Vlaicu Părcălap. Păi acei oameni intră direct nu doar la viceministru, dar la ministru, pentru că eu am fost chemat în biroul ministrului apoi. Da? Și ce ți-a spus ministru? Ce se întâmplă? Și de ce ești așa de activ în jurul acestui obiect? Deci ministrului convenea să te liniștești? Să... Da, ministrului, ex-ministrului Boris Focșa, în general, îi convenea ca să aibă o instituție moartă, da? Pentru că, mă rog... Eu mi-aduc aminte perfect data din 9 noiembrie 2009, când am fost chemat anume să dau suflet unei instituții care exista pe hârtie. Apoi nu era bucuros de ce mă implic atât de mult, da, și stopez o lucrare, intervin la alt obiect care e sub riscul de demolare. Și atunci, în genere, eram învinuit că fac jocul comuniștilor, că bat în alianță și cam asta eu auzeam la volanta ministerului, care... Inițial eu participam la aceste volante, mă rog, pentru că mi se dădea replica, de ce nu vii la volant? Eu mă consideram o instituție din subordinea Ministerului Culturii și nu avem ce căuta la volanta Ministerului. Dar, mă rog, dacă ministrul a cerut-o, am mers. Dar când am mers, eram martor la așa discuții că aș bate în alianță sau aș face joc cu cuiva. Dar ministrului convenea să fie o agenție care mai mult tace. Docil, comodă pentru ei. Pentru că avea el personal interese sau crâșa lui politică avea interese și mai mult. Eu când am, ca să înțelegem eu când am intervenit la Eminescu 50, ministrul mi-a spus cum să mă uit eu la președintele de onoare, da? Păi înțeleg că domnul Diacov acolo își construiește un restaurant și intervine în fațadă, da? Dar legea este lege și legea este pentru toți. Deci orice schiță trebuie să fie coordonată, avizată prin prisma legii, așa cum o fac toți cetățenii. Nu, dacă este președinte de onoare, asta ce? Trebuie să deci ocolim legea? Domnul Focșa îți spunea să nu o super pe domnul Diacov. Da, exact. E trist. Dar vă spun, episodul din mandatul ex-ministrului chiar e trist de tot, pentru că la mine a fost cel mai complicat anul 2012. De ce? Pentru că poți atunci când ai fost împreună presat? Cu avocata Violeta Gașițoi am ieșit în mai multe conferințe de presă în care am developat acele scheme care funcționau în tandem Ministerul Culturii cu Primăria Municipiului Chișinău.
Și evident am spus cum funcționează toate aceste scheme, acte ieșite în afara registrului de ieșire a actelor de la minister, care ajungeau la primărie și în baza documentului la minister se elibera actul permisiv la primărie. Care nu ieșea respectiv, în mod oficial din minister. Așa este. Cu încălcare legii. Cu încălcare legii. Respectiv, ca consecință, era demularea unui monument de arhitectură. Ca să fiu la concret, de exemplu, Sarmiș Getuza, paza 8, fracție 12, da? Școala de pomicultură și vinificație, început secolul XIX, demulată de un agent economic. Respectiv, agent economic... Dar în cazul dat, te-ai adresat la Procuratura Generală? Eu m-am adresat nu doar la Procuratura Generală, m-am adresat și la Centrul Național Anticorupție. Și care și acest caz a ajuns și la Comisia Parlamentară de Investigație a cazurilor de demolare monumentului de arhitectură. Și care a fost rezultatul? Și zero rezultatul, pentru că noi nu avem organele de drept în Republica Moldova. Eu, cu tot respectul față de anumiți ofițeri, față de anumiți procurori care încearcă să-și facă onest datoria, dar în general, eu consider că noi organii de drept nu avem, noi nu avem justiție. Acești ofițeri, procurori din cadrul organelor de drept... Să ne spună domnul Chetraru, de ce până în 2015 n-am un răspuns pe scrisoarea aceasta care este ieșită în afara registrului din Ministerul Culturii? De ce nu este o expertiză? În 2013, da, la un an de când a fost sesizat Centrul Național Anticorupție, îmi spunea că încă expertiza durează. Ioan. Să ne spună ofițerul din cadrul CNA, domnul Crudu, de ce până în ziua de azi noi nu avem o claritate cum s-a privatizat ilegal Eminescu 52? Eminescu 52, asta Vila este... Urbană Engleză, un alt monument Aceasta de arhitectură. Aceasta este acum, da? Proprietatea... Proprietatea, domnul știți, dumneavoastră, da. Eu pot să răspund în locul domnului Chetraru. Caută miliardul, Ion. E ocupat de... Păi așa și am spus domnului Crudu alaltă ieri la telefon că am primit o corespondență în care sunt anunțat că pe 28 ianuarie 2015 ei au expediat o corespondență în adresa agenției, prin care solicită agenției o expertiză internațională, deja le trebuie, o expertiză internațională în care se constatăm că anexele Conacului sunt cu adevărat ale Conacului. Și le-am zis, fraților, nu inventați bicicleta. Aici este un proces verbal din 28 iunie 2011, semnat de Academia de Științe, Ministerul Culturii și alți doi arhitecți, în care s-a constatat, da, că sunt partea monumentului. Dar ei aici, iarăși, știți că conform a două legi în Republica Moldova, este interzisă privatizarea patrimoniului cultural. Și respectiv, ei au divizat bunul imobil, da, în Eminescu 52, Eminescu 52 fracție 1, Eminescu 52 fracție 2, respectiv nu fac parte din registru, respectiv poate fi supus privatizării. Un monument istoric a fost divizat în două și o bucată în a fost privatizată. Și o bucată a fost privatizată, fără... Exact. Și problemă. Dacă mai trecem la Miclei Nou, ceea ce a constatat Curtea de Conturi, și eu mă întreb de ce... Bine, eu am explicația la orice de ce, da? Nu a ajuns acolo sau acolo. Pentru că totul este controlat în Republica Moldova, absolut. Cineva stă la claviatură și dirijează tot, absolut. Bine, dar... Și noi avem acolo jumătate de cartier privatizat. Într-un final, acel cineva întotdeauna are interes sau fiecare are interesul lui și se folosește de... Eu vreau ca tare în țara asta să funcționeze legi. Eu n-aș fi împotriva privatizării, ca să știți, da? Noi mergem spre Europa și acolo este foarte mult... un cetățean are un castel sau alt imobil. Da, dar să o facem prin prisma legii lucrul ăsta, da? Prin licitații, corect, și lucrul ăsta îl explic și la primărie. Deci, să acumulăm bani în buget, dar nu prin scheme, prin ocolind legea. Apropo de cazuri concrete, vorbeam despre Poșta Veche, Vlaicu Părcălap 71, din câte eu cunosc, tot acel proprietar acum se ocupă de sinagogă. Am putea să ne ciucnim cu aceeași problemă sau care este situația de la sinagogă? Nu, acolo la sinagogă deja e o altă situație, da, este același proprietar, dar același proprietar acum vine cu intenția de a restaura cu adevărat sinagoga. Dar problema este alta, că statul încearcă să-și întoarcă sinagoga înapoi și să rezilieze. Ca să protejeze sau pentru care scop? Statul a avut când în ultimii 40 de ani să o protejeze și nu știm situația în care se află monumentul de arhitectură și istorie din strada Rabițele, sunt 80, da? Vasile Alexandrie. Da, exact. Și respectiv, statul încearcă să-și întoarcă bunul, nu știu de ce, de fapt, pentru că știu că statul nu are acum capacitatea asta de să investească cele minim 60 de milioane care
ar fi divizul cheltuieli pentru conservare, restaurare și punerea în valoare acestui monument, dar și mă întreb de ce Agenția de Administrare a Proprietății Publice vine în rezilierea acestui contract investițional, da, în care comunitatea evreiască deja a investit 5 milioane de lei cumpărând această ruină și deja coordonând, avizând proiectul de execuție care va prevedea restaurarea. Poate, da? Cineva are interes? Evident că are interes și mă uit că aici eu chiar nemulțumirea mea este că pe acest caz agenția are o atitudine, o poziție pe dosar și Ministerul Culturii, Direcția Juridică are altă poziție, pentru că Ministerul Culturii vine cu aceeași poziție de a rezilia contractul investițional și respectiv de a-și întoarce bunul în proprietatea la balanța Ministerului Culturii, pentru că până la 2010 era la balanța Ministerului Culturii, Polygraph Service, da? Și mai departe să facă ce? Ministerul Culturii cu aceste edificii? Mă întreb și eu, analizând bugetul, da? Pentru că eu, dacă statul are capacitate, are buget, de ce nu? Nicio problemă. Nu ai îndeplinit clauzele contractuale? Nicio problemă. Statul are capacitate să o facă statul. Dar eu văd că statul nu are această capacitate. Văd ceva investiții s-au făcut. Noi avem deja, practic, un șantier demarat, da? Cu documentația de proiect în ordine. Și aici eu atrag atenția, pentru că chiar corpul diplomatic monitorizează acest dosar și chiar insist să fie toți cu ochii pe acest dosar. Eu nu sunt jurist, dar îmi vine o concluzie tare simplă. Oricineva, altcineva a pus ochiul pe acest monument, pentru că este o bucată mare. Eu înțeleg cineva să vede gospodar pe noua stradă reabilitată, dar și exact. Construcție deci nouă, multietajată. Prețul pământului va crește acolo. Dar, oricineva încearcă să scoată bani din acel om. Eu nu sunt avocatul comunității evreiești, dar eu vreau ca acest drept istoric să fie respectat, da? Și sinagoga în genere trebuia să fie întoarsă cu titlul gratuit comunității. Spune-mi, rog, din 2010 încoace, cât te ocupi cu apărarea acestor monumente istorice, cu cât de multe cazuri te-ai ciocnit când ai fost presat pe adevărate, când te-ai ciocnit cu o presiune din partea organelor, din partea oamenilor concreți din organe? A fost așa ceva? Eu, de fapt, v-am spus, anul 2012, cel mai complicat an, din cei 6, din când sunt director general interimar, da, în cadrul Agenției de Inspectare și Restaurare Monumentelor. Anume în 2012, după 25 ianuarie, când am început să menționez despre conferința de presă în care am dezvoltat schemele. Respectiv, din 26-a, a doua zi, ianuarie, s-a început audit în cadrul agenției care o reprezint, pe linia Ministerului. Apoi, din luna martie, inspecția financiară. A doua zi, atunci, pe 26 ianuarie, primesc corespondență la Centrul Național Anticorupție, în care îmi solicită toate sesizările făcute de agenție în ultimii 2 ani, în sensul pentru ultimii ce? 2 ani, 2010-2012. Pentru ce? Pentru că eu atunci, tot atunci, prin intermediul dumneavoastră a mass media, declaram că răspunsul iubit a procurorilor sau ofițerilor la CNA este lipsa componentei de infracțiuni, da? Și spuneam că existați pentru mine doar pe hârtie, nu și în realitate. Respectiv, s-au supărat clar lucrul și eu înțeleg, dar le-am dat răspuns. Am dat toate sesizările și le-am dat toate răspunsurile. Și atunci, iată, am făcut acea statistică de 32 de sesizări, dintre care 16 erau cu răspunsul lipsa componentei de infracțiune, la 10 în genere nu primesc niciun răspuns și doar vreo 6 au ajuns în instanță și doar unul l-am câștigat. Da? În sensul, din 32. Vedeți cum funcționează justiția în Republica Moldova. Din 32, doar unul să aibă finalitate. Deci lucrul ăsta este grav. Și evident, 2012 a fost un an complicat, da? Da, și auditul de 2012 încoace, au mai fost cazuri? Când bine, au mai fost și în 2013, cu în genere, concret, data de 13 martie 2013 m-a făcut să lucrurile să le privesc altfel, pentru că când ești cu 8 polițiști lângă tine, da? Vorbesc de un imobil care era sub riscul de demolare, strada Șciusev, și 8 polițiști, de exemplu, lângă mine și ești agresat fizic. Și polițistul nu face nimic. Sau Șciusev 67,
demolarea casei familiei Parhomovici, da? Unde proprietarul și-a permis să sonorizeze o frază în adresa nu voi da acum, pentru că privește și unii membri a familiei această emisiune. Dar eu primesc și mesajul în adresa familiei. De asta eu voi prefera să nu dau, mă rog, nu voi sonoriza. Dar este un avocat, ca să știți cine este proprietarul acestui imobil, dar care și-a permis, iarăși în prezența polițistului, să audă astfel de fraze. Că o va avea pe X, Y, Z sau, vă spun, se întâmplă lucruri pentru că... Dar iarăși, eu, din câte cunosc, te-ai ciocnit și cu ofițerii SIS care te-au presat sau cu interesele lor. Poți să ne deschizi paranteza? Bine, aici cu de la SIS, eu vreau să vă spun că eu am încercat chiar să-i ajut, da? Și eu le-am ajutat să pregătească și o notă informativă, de fapt, pe situația pe domeniu, în care nota informativă a ajuns și pe linia președintelui, și pe linia guvernului la prim-ministru și nu a avut nicio finalitate. Dar cei ce ține cu SIS-ul, cu adevărat, ei sunt implicați și în anumite ilegalități. De da? Exemplu? Construcții ilegale de imobile într-o zonă interzisă. Și ai fost presat cumva după ce ai... Bine, eu m-am convins aici că ei au controlat tot, au controlat și o televiziune care a filmat și nu a transmis în știre sau într-o emisiune care era planificată să fie realizată. Și atunci am spus colegilor din acea televiziune că nu este normal, este deja al doilea caz când este documentat de dumneavoastră, dar nu este transmis. Și clar lucru, încrederea mea către ei se pierde. Este vorba de o televiziune dintr-un anumit holding? Da. Bine. Dar vreau să vă spun că mass media și-a făcut în mare parte meseria. Dar iată, sunt anumite cazuri când chiar și mass media a trecut prin acțiune. Aceeași piața veche 80. Când eu de miercuri până sâmbătă încerc să transmit mesajul, îi rog să transmitem o ilegalitate, da? Să stopăm această ilegalitate, nu știu de ce nu se primea, iată, toți treceau prin acțiune. Atunci când te-ai ciocnit cu interesele celor de la SIS în anumite construcții ilegale, ai fost cumva presat de ei? Eu vreau să spun că am avut mai multe discuții, da? În cadrul agenției, în care ei, odată la 3 luni, mă vizitează și discutăm pe domeniu, da? Dar eu nu vreau doar discuții. Eu vreau ca să mișcăm lucruri. Eu înțeleg, mulți privesc SIS-ul ca ceva negativ. Eu, mă rog, în copilăria mea chiar am discutat cu foarte mulți colaboratori SIS, mă rog, eram în anturajul acela, da? Și, mă rog, cu domnul Serghei Graur, cu Victor Iarovoi, care am primit sfaturi bune. Dar vreau să vă spun că SIS-ul în ultimul timp nu-și face meserie. Furtul miliardului. Ei trebuiau să-l preîntâmpine, da? SIS-ul la noi, ca tare, cunoaște tot. Eu m-am convins în... Și din care motiv? Nu intervine? În iarna, primăvara anului 2002, da, în protestele anticomuniste de la Chișinău, ne aducem aminte, unde m-am implicat activ, fiind student a facultății de istorie, mă rog, noi istorici permanent am spars gheața în protestele de atunci și știu cât de bine lucrează colaboratorii SIS. Știu cum am fost monitorizat atunci și cum am fost obligat să merg la Iorga 5 și presiuni primind și pe linia SIS-ului și pe linia Iorga 5 și tot. Iată, ei, cunoscând absolut tot despre toate schemele, de ce nu intervin? Evident, doresc să intervin, știind, dar tot nu își pot permit să-și facă aceleși ilegalități. Am înțeles. Iată asta, e explicația. Dar atunci când tu le încălcai interesele lor, ei au încercat cumva să te preseze sau nu? Bine, eu știind că nu sunt în securitate în această țară, clar lucru, sunt cazuri când eu trec prin acțiune. Și acest caz, cu aceste construcții legale, este un caz care m-a făcut să trec prin acțiune. Dar în acțiune cum? Informând viceministru, ministru, unii colegi din domeniu, eu îi informez. Eu am văzut că, că este vorba de o casă lângă ambasadei. Mai multe, aici e un alt dosar. Este problema Pârcălap
2, da? Ambasada Franței și construcții legale. Dar iarăși este o adresare făcută către SIS, oare și unde nu s-a mișcat nimic. Și nu doar către SIS, adresarea a mers și pe linia Procuraturii Generale, unde a spus că noi aici nu ne implicăm. SIS-ul doar s-a terminat cu o discuție. Comisia Parlamentară la domnul Hotinianu, în genere am fost pus eu la perete și nu a fost chemat agent economic care construiește ilegal, încălcând două norme, una cu zona istorică și una cu misiunea diplomatică. Dar de ce ai fost pus la perete? Pentru că, nu știu, dar cel puțin domnul Hotinianu i-a cerut iarăși viceministrului ca acest băiat să fie pedepsit sau cel puțin să fie penalizat pentru comportamentul inadecvat în raport cu unii membri ai comisiei. Spune-mi, te rog frumos, tu m-ai povestit acum despre atâtea cazuri de ilegalități în care au fost implicate interese mai mari. Presupun că dacă de fiecare dată te lasai convins, puteai acum să te îmbogățești foarte tare. Ce te-a făcut să renunți? Să iei minte de fiecare dată? Am un principiu. Tot ce vine ușor, pleacă ușor în viața asta. Și am preferat ca tot ce fac să o fac onest prin salariul care l-am. Și prin alt proiect în care mă implic. Scuză-mă că eu te întreb. Tu n-ai salariu mare. Eu nu voi ascunde niciodată salariul meu. De fapt, în statele de personal și cu salariile care le primesc specialiștii, ele sunt încă afișate de două ori în profilul din rețeaua de socializare Facebook agenției, da? Unde eu am afișat salariile, respectiv nu este un secret. Eu nu sunt funcționar public, da? Nu avem acest statut. 2800 este salariul meu. Te spun într-o frumos, cum un om cu un salariu de 2800 de lei care are copii, tu ai copii, să-ți trăiască, să-ți fie sănătoși, întreaga familie. Cum un om nu se lasă convins să ia mită de mii de euro? Eu cred că existau cazuri când se propuneau sume și mai mari. Sau puteai să ceri sume mai mari. De fapt, de mulți colegi în discuții sunt privit puțin straniu, da? Pentru că în acest aluat care se dospește în Republica Moldova, mita este ceva obișnuit, o tradiție. Eu prefer să fiu altfel. Deci se poate. Deci eu, da, eu vreau să vă spun că nu e ușor, da, să reziști cu așa un salariu. Asta înseamnă centură strânsă. Asta înseamnă datorii acumulate. Eu vă spun, la mine agenda se începe cu cifre de datorii și se finisează cu alte cifre de datorii. Eu am încercat să fac față în familie, în sensul în viața de familie, ca să nu le lipsească celor de acasă, pâine pe masă, masă și o casă, da? În sensul, mă rog, metru pătrat care îl avem, eu vreau să mă mulțumesc cu ceea ce este și respectiv să fie sănătate, în restul noi le facem pe toate. Dar am principiul ăsta, tot ce vine ușor, pleacă ușor. Și sper eu ca bunul Dumnezeu să mă ajute ca aceste datorii acumulate de 6 ani de când lucrez la buget în sistem să le sting. Mă rog, îți datorii către, eu chiar îți doresc acest lucru. Către unii membri ai familiei care și ei muncesc undeva pe hotare. Eu îți doresc acest lucru. Eu vreau să-ți mai spun și altceva. Tu ești un fel de cancer al sistemului nostru în sens opus. În sens opus. Știi, ca tot organismul să se îmbolnăvească, e nevoie de, nu trebuie să se îmbolnească tot organismul, e nevoie de câteva celule. Eu vreau foarte mult ca asemenea celule ca tine să fie mai mult în sistemul nostru. Îmi doresc și eu un antivirus puternic. Da. Da? Mai degrabă antivirus, pentru tu care va licui acest sistem și va funcționa perfect în perioada după. Anticancer. Aici și în publicitate revenim în câteva clipe. Discutăm deja despre CMC și ceea ce se întâmplă la primărie. Rămâneți cu noi! Am revenit la Interpol, continuăm să discutăm cu Ion Ștefăniță. Ion, până vom trece la CMC și la primărie, vreau, te rog, să repeți ceea ce ne-ai spus tu în timpul pauzei. Ai povestit un caz de la care îmi pare că la toți băieții din studio li s-a ridicat părul. Despre calculatare. Un exemplu. Un exemplu de hoții. Da, de la minister. De la Ministerul Culturii. Deci, bine, în perioada duelului din 2012, care s-a pornit între ex-ministru și mine, să știți că tot din echipa lui vineau la mine și îmi spuneau succes și ține-te, da? Respectiv, vinea și cel care controla finanțele în Ministerul Culturii. De la ea am informația că, și nu doar de la ea, și de la Dumnezeu să-l ierte, domnul director Alexei Rău, da, Biblioteca Națională, care îmi spune, Ion, vin ofițerii
de la cine ia și mă întreabă de unde sunt calculatoarele, da? Și îl întreabă, dar în ce constă istoria cu calculatoarele? Păi iată, eu aflu că donația de calculatoare care a venit din România, cele noi, au ajuns undeva pe Tighina și în altă parte, și respectiv cele vechi au fost transmise la Biblioteca Națională. Dar pe Tighina nu cumva acolo unde e sediul PD? Ceva este undeva pe acolo, da, un sediu. Și mă întreb și eu, de ce se întâmplă lucrurile astea? Și multe altele. Dar ce e cu acest caz? Pentru că am înțeles că cine au acest caz. Ca și cel cu Sarmegetuza, Pazășov, Fracție 2. Nu s-a întâmplat nimic. Vă spun, la noi organele de drept au toată informația, toată. Cei de la SIS au informația, cine are informația, procurorul general are informația. Vă spun, unii procurori vin la agenție și în birou ei ascult și am discuții foarte interesante cu ei. Unii îmi spun, Ion, iată, asta e indicația. Fraților, dar noi ne facem datorie. Mai departe, decizia să ia mai sus. Iată, de ce se întâmplă la noi cu mai sus, da? Iată, tot lucrurile astea și politica de telefon și de partid și tot lucrul ăsta. Iată, de ce? Și eu mi-am găsit răspunsul meu din copilărie, da? Că spuneam că moldovenii harnici, ospitalieri, dar trăim în sărăcii. Iată de ce. Peștele de la cap se stric, de sus. De la ierarhiul superior merge la șefulețe și partiduțele și toate lucrurile astea care face ca aceste instituții să stagneze, să nu lucreze. Părerea ta, cum poate fi rezolvată problema cu acest mai sus, cum tu l-ai denumit? Eu aș spune altfel. Eu cred că noi trebuie să... Ne îmi place folclorul, tradițiile, obiceiile, zicalele, dar nu este pentru mine sabia, capul aplicat, sabia nu taie. Cred că trebuie să avem verticalitate toți la locul nostru de muncă. Procurorul să-și facă meserie, judecătorul să-și facă meserie, polițistul să-și facă meserie și tot restul. Și atunci țara asta o va lua acolo unde se dorește să ajungă. Dar atât timp cât este imitație, atât timp cât telefonul, politica telefonului este la ordine de zi și interceptările le-ați văzut din februarie 2014, dacă după pădurea domnească, ați văzut cum funcționează sistemul, lucrul ăsta stagnează. Și instituțiile nu lucrează sănătos așa cum ar trebui să lucreze prin prisma legii, aplicând legea. Deci eu chiar regret că unii procurori îmi spun, Ion, mi s-a spus să-ți dau răspunsul ăsta. Bine, să mă scuz, dar și ție se spunea nu o singură dată de la cei de sus. Bine, dar eu am speranța că astfel de organe cum este Serviciul de Informație și Securitate să-și facă meseria, da? Procuratura Generală, măcar în raport cu Ambasada Franței, să-și facă meseria, da? Pentru că este o misiune, sunt parteneri de dezvoltare a Republicii Moldova. Aveți respect măcar de cei care vă susțin cu granturi, cu susținerile astea financiare. Iată, noi nici față de acești parteneri de dezvoltare. Și ați văzut declarația de ieri a lui Ștefan Fulie, da? Ex-comisarul pentru extindere, care sub pro-european, ce se întâmplă sub pro-european? În sfârșit s-a trezit și domnul Fiule, știi cum? Mă rog, eu chiar am așteptări de la ei și să spună până la capăt mult mai multe. Hai să trecem, eu sper să reușim încă să vorbim despre problemele la nivel național și viziunea ta despre cum pot fi schimbate lucrurile. Vreau un pic să vorbim despre CMC și primărie. Mai nou ești și consilier municipal din partea Partidului Popular European. Așa e. Ce se aude? Da, nu se aude. Unde e coaliția? Nu se aude nimic și mi-i provoacă zâmbet, dar e și trist lucrul ăsta că nu se întâmplă nimic. Unii coaliția? Coaliția, văd eu, că funcționează perfect atunci când le trebuie la pachet ceva votat. Dar când se mișcăm lucrurile pe probleme concrete, da, cam nu se mișcă. Dar poți să dai vreun exemplu ce a fost votat la pachet? Bine, s-a încercat, pentru că acest consiliu abia a început să funcționeze. A avut loc doar primele ședințe în comisiile de profil pe un domeniu sau altul, dar eu constat că acordul care a fost semnat pe 3 septembrie, ora 20:00, el devine unul declarativ. Da? Pentru că eu acolo sunt de pe prima pagină mai multe principii, așa, și valori și respectiv obiective, care ele rămân doar pe hârtie. Ele nu sunt respectate și atunci eu constat cu regret că după 2 luni, da, de la semnarea acestui acord,
aceiași viceprimari nu au fost numiți. Dar ce constă problema? Nu se pot înțelege cine va fi viceprimar sau cine va fi numit în funcție cheie. Care este problema? De ce durează atât de mult? În mod normal, într-un oraș în care se dorește și se declară pro-european, trebuie să înceapă reformele. Da? Da, scrutinul a trecut, avem 51 de consilieri care toți ca unul trebuie să trecem la soluționarea de probleme. Toți absolut, de la stânga la dreapta. Mă rog, s-a creat o coaliție pro-europeană, da, din 26 de consilieri. Atunci acești 26 de consilieri trebuie să fie ascultați între ei, da, și respectiv să fie o diviziune a muncii, da, o partajare a acestor responsabilități pe domeniu și să pornească reformele. Dar atunci când pe 3 septembrie se spune că până la 14 octombrie noi vom avea viceprimarii deja nominalizați și votați în CMC și lucrul ăsta nu se întâmplă, atunci care e situația? Concluzionez că lor le-a trebuit doar o mașinărie de vot. Bine, da? Pentru că în comisii mi se cere votează, pentru că ai semnat acordul. Dar se cere, da? De către cine? Dar eu nu pot... De către cine se cere? Colegii din alianță, da? Respectiv, acolo 304 subiecte pe ordinea zi la comisie, încearcă tu până la ora 5-6, în 2-3 ore să le treci pe toate la pachet. Nu! Orice subiect am spus că trebuie verificat. Dar și eu am verificat 4, de exemplu, de la botanică, am mers în sector și din 4, 3 erau cu probleme, da? Am spus eu unde un Vasilică a luat pălăria, a aruncat-o la 10 metri și a construit până acolo gardul, da? De pe teritoriul școlii. Deci, și noi atunci, eu am constatat că o ilegalitate o legalizăm prin votul nostru în comisia de profil. Bine, tu nu poți răspunde pentru toată coaliția, dar poți răspunde eu pentru fracțiunea. Eu vorbesc pe situațiile concrete, da? Atunci când constat anumite ilegalități, da, în sector și când ele ajung pe ordine de zi a comisiei de profil și acolo ți se cere să votezi și cât mai multe. Ori eu am propus colegilor, da? Dar să nu începem examinarea pe 304 subiecte, dar să fie câte 30, hai 50 maxim, și să mergem calitativ și operativ, da, spre examinarea acestor subiecte care necesită a fi rezolvate de mult. Pentru că eu văd cetățeni cu cererea pusă pe masă la primărie din 2011 și nu este soluționat și eu văd pe a lui Petrică din august 2015 care tot stă. Da, să luăm cele mai vechi. Cuiva, da? Da, dar și respectiv când spune multe ca să bine, nu se observe dar, cele cu interes. Colegii tăi din fracțiunea Partidul Popular European te susțin? Bine, eu vreau să spun că am participat la anumite discuții pe 1 iulie și am primit anumite replici, fie că abordez doar subiectele de urbanism sau, mă rog, eu din domeniul ăsta și mă interesează mai mult asta. Și, dar vreau să vă spun că mi-am dorit întotdeauna o comunicare constructivă, pozitivă, atât în cadrul fracțiunii, cât și în întreaga coaliție și în întregul Consiliu. Da? Cu regret, dacă să fiu sincer, în ultimele două săptămâni, absolut nicio comunicare pe interior în cadrul fracțiunii. Deci, din 29 octombrie, noi nu avem nicio comunicare. Adică ei inter. Nu te cheamă la ședință? Sau... Eu nu știu. Cel puțin noi nu am schimbat nicio vorbă. În cadrul alianței am spus cu viceprimarii. De ce? La nivel de alianță, da, Consiliul Alianței, încă nu s-a ajuns la un numitor comun. De ce să nu acceptăm această soluție, da, sau opțiunea 1 în care să fie un update total de cadre la viceprimar și să lucrăm înainte. Respectiv, ordine de zi... Dar fracțiunea te susține în aceste propuneri sau nu? Bine, eu aici încerc să mă conformez, da, mă rog, într-o democrație, minoritatea spune majorității, dar nu decid doar eu acolo, decid colegii, decide președintele fracțiunii. Dar pe fracțiuni eu am încercat să dau dovadă de spiritul de echipă. Dar ce s-a întâmplat iată la finii de septembrie când colegii din fracțiune au declarat în mass media că nu merg la ședință, dar eu aflu de lucrul ăsta în mass media,
și eu, măcar cu un telefon sau cu un mesaj, nu sunt informat de lucrul ăsta, da? Atunci este regretabil. Și eu fac copy-past la acest mesaj până la ora 10 dimineața, a doua zi eu întreb de ce s-a procedat astfel, când voi în mass media ați declarat că nu mergeți în ședința din 29 septembrie, da? Și eu măcar nu am fost întrebat. Nu este colegial. Nu este în spiritul de echipă. Și atunci, eu, clar lucru, m-am simțit puțin marginalizat, da? Și atunci, evident că dând din deget, am spus că voi merge la acea ședință. Și am mers, mă rog, am fost învinuit în joc, nu știu cui, a socialiștilor, chiar nu fac jocul nimănui. Eu, vedeți cărțile dar astea. Dar cum atunci te simți dacă ești învinuit? Iată, el mă inspiră să procedez Carol așa Schmidt. Cum procedez. Carol Schmidt. Carol Schmidt care a reușit să-i coagoleze pe toți. Chiar și atunci erau polemice în Duma Orășănească, dar acest primar i-a îndreptat atenția către problemele orașului. Și iată, mandatul lui s-a reușit multe pentru că a știut să comunice de la stânga la dreapta cu toți, absolut. Și s-a pavat Chișinău, s-a transportul cu cai, da, tramul și respectiv apeduct, canalizare, teatru, clubul Nobilimit, multe proiecte au fost realizate. Documentele de arhivă ne confirmă lucrul ăsta. Și iată, lucrul ăsta eu îmi doresc în Consiliul Municipal Chișinău. Să nu facem PR politic și la stânga, și la dreapta. Ion, eu te văd acum absolut singur în această luptă a ta. Eu nu vreau să fiu singur. Eu vreau ca mesajul meu să fie auzit, da? Și acel punct din acord care este că să găsim o conlucrare constructivă cu toți membrii CMC, da? Că am insistat pe acel punct în acord pe 3 septembrie și el a fost inclus. Și iată, acest punct se referă că să avem o comunicare cu toții. Pentru că problemele, am spus, din oraș nu au culoare politică. Aceleași construcții legale, ambutiaje, etc. alte probleme care le avem în Chișinău, nu trebuie să aibă culoare politică. Ele sunt problemele tuturor chișinăuienilor. Ele sunt problemele pentru toți consilierii 51 care sunt în CMC. Bine, dar despre iată, ca să încheiem subiectul legat de fracțiune și echipă din care faci parte, tu ai încercat să comunici cu domnul Antoi sau cu domnul Leancă despre aceste probleme sau nu? Bine, eu... În genere, cum tu te simți un membru cu drepturi de pline al acestei echipe? Eu mă consider... Pentru că din ceea ce mi-ai povestit, nu știu de ce, eu te văd singur în această luptă. Eu mă consider membru al fracțiunii atât timp cât va fi această comunicare și spirit de echipă, da? Dar când văd eu, da, că să iau decizii, da, prin faptul că sunt ocolit sau nefiind consultat câteodată, atunci e clar lucru. Te face aceasta să te gândești să părăsești fracțiunea cumva? Bine, ca fracțiune, mă rog, eu nu am scris mie, nu am cerere depusă la PPM, eu fac parte dintr-o altă structură, așa spunem, dar cel puțin nu este exclus că voi lua o decizie. Și această decizie chiar pot să o spun, cred că e pentru prima dată, eu astăzi pot să o spun deschis, că eu denunț acordul, da, semnat la data de 3 septembrie și nu fac parte din coaliții pro-europene declarate. Deci, cu toată responsabilitatea, o spun că eu denunț acest acord și nu fac parte din această coaliție. Dar rămâi în fracțiune sau rămâi... Nu știu care va fi reacția colegilor, dar vă spun că eu voi vota așa cum îmi spune inima, cum îmi dictează conștiința, respectiv voi rămâne Chișinăuianu care și-a dat acest vot pentru acest proiect politic, da? Respectiv, pentru CMC, respectiv voi rămâne cu problemele orașului strict și nu cu mașinărie de vot. Spune-mi, Ion, dar iată, la nivel de municipiu, totuși, unde e buba cea mare? La primărie, în CMC, unde? Unde e cauza tuturor relelor? Bine, iarăși, zic ala ce, peștele la cap se strică, da? Eu vreau acolo acest bun manager care mi-am dat votul în permanență, da, pentru Dorin Chirtoacă, să dețină controlul
în toate direcțiile, în sensul bun a cuvântului, deține controlul și direcțiile să funcționeze prin prisma legii și nu prin cum se spune la Iorga 15 la partid. Da? Să uităm aici, am spus, de partiduță și respectiv să rămână doar strategiile, planul urbanistic general, planul urbanistic zonal, toate lucrurile astea care trebuie să fie realizate. Dar la noi promovarea de cadre pe linie de partid. De ce a fost, prin dispoziția primarului, anulat concursul de angajare pentru cele 10% din statele de personal din direcția arhitectură, urbanism și relații funciare? De ce? Pentru că arhitectul șef al orașului, domnul Ion Carpov, îmi spune că eu nu reușesc. Și atunci când îl întreb de ce nu reușești, dacă eu văd în locuri vacante în direcții, da? Am făcut concurs de angajare. Prin dispoziția primarului au fost anulat concursul de angajare. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Sau de ce unii care mai noi, prin direcția autorizării și disciplină în construcție, fug cu brațurile documente care trebuie să fie semnate la pachet? Sunt multe lucruri. Eu discut zi de zi cu unii funcționari de prin direcție care îmi spun că se sufocă de aceste presiuni care se fac. Deci, în țara asta trebuie să domine legea și la nivel de municipiu, doar legea. Dar nu e așa pe culori politici să discutăm. Nu. Chișinăuianu stă în ambuteaj, Chișinăuianu stă și e martur la construcții ilegale, se trezește cu 12 nivele deasupra capului. Iată, lucrurile astea trebuie oprite. Mansardele, da? Acest buboi, da, sau o altă problemă care favilizează Chișinău și în genere pierde toate brandurile, da, și brandul Carol Schmidt, orașului frumos creat de tandemul Carol Schmidt și Bernardați, care de mult este pierdut, orașul meu alb care l-a pierdut, și atât, vedeți, de la Buicani până la Rășcani, de la Botanica până la Ciocana, ce se întâmplă prin construcțiile existente și toate anexele astea cum se favilizează, cum se dezvoltă orașul din sărăcie. Da? Cu construcțiile anexe. Și am spus la un force major, da? La un cutremur se va arăta lucrul ăsta, toată corupția asta, toate ilegalitățile, lucrurile astea se vor arăta la primul cutremur mai simțitor. Eu, Doamne ferește de așa o situație, dar va fi tragic. Eu vă spun, am schimbat apartamentul în 2013 din cauza că a apărut ciupercuța pe casa noastră. Vă spun, două nivele construite pe un cămin. Autorizate de către primărie. Autorizate, evident, de primărie. Și asta e cea mai mare greșeală care putea să o facă primăria Municipiului Chișinău atunci. Spune-mi, tu nu te temi? De cine? Eu doar de Dumnezeu. În rest, vin la serviciu ca pentru ultima zi. Da, eu conștientizez că în țara asta nu ești în siguranță. Așa cum a fost lichidat Butmălai, așa poate să întâmple într-o bună zi cu oricare din noi. Deci e tragic ce se întâmplă în țara asta, când cel care stă la clape dirigează justiția și toate instituțiile statului. Dar cine stă la clape? Păi toți cunosc lucrul ăsta și se face în tandem cu alți parteneri, da? Care unul e la un instrument, altul la un instrument și trămițează în simfonia asta. Ba vrem procurorii europeni, ba nu-l vrem. Tu spui că restul fac parte din tandem. Tu faci parte din echipă PPME, din CMC. Spune, după tine acest partid e independent? Eu am susținut acest proiect politic, care l-am văzut ca o alternativă la ceea ce avem în Chișinău. Și eu nu ne-am schimbat poziția, eu cu adevărat ca să avem o alternativă pentru Chișinău. Și mesajul meu către colegi permanent a fost că noi trebuie cu adevărat să producem o reformă. Noi cu adevărat trebuie să producem acea reformă prin un update total de cadre. Concurs de angajare în Franța, unde am studiat, acolo se începe discuțiile cu CV-ul și tot dosarul care merge la concurs de angajare. La noi, pe linie de partid, tot se partajează pe linie de partid. Societăți pe acțiuni, întreprinderi municipale, viceprimari, tot pe linie de partid. Frate, dar noi mai putem să facem concursuri deschise, transparente, așa cum o fac francezii? Sau la noi tot se limitează la ce o spus liderul de partid? Ion, știi, aceasta este a doua oară când eu vreau să renunț la Blitz interviu, pentru că regia îmi spune că deja nu mai avem timp, ca să-ți pun încă o întrebare ultimă. Spune-mi, tu nu vrei să pleci din această țară? Și ce te face să mai rămâi? Eu la moment rămân în funcția care
Eu consider că mi-am făcut onest, profesionist, datoria în domeniul în care activez. Am făcut pasul către municipalitate pentru a realiza mai multe, da? Și am spus cele trei obiective pentru Chișinău, da? Planul urbanistic general reactualizat, planul urbanistic zonal aprobat, elaborat și aprobat și fondul municipal. Iată, prin trei obiective înseamnă mult pentru Chișinău, da? Asta înseamnă să dezvolți Chișinău așa cum se dezvoltă orașele europene, în baza unui plan urbanistic local. Și lucrul ăsta vreau să-l ducem la bun sfârșit împreună cu toții. De unul singur, cu siguranță, nu îmi va reuși. Și eu îmi doresc în echipă să rămânem, să rămânim în această țară, pentru că am rămas foarte puțini, 1 milion deja este plecat, dar noi, cei care am rămas acasă, trebuie să ne facem ordine în casă. Nu o facem noi, nu va veni nimeni să ne facă ordine. Oamenilor ca tine le va reuși? Pe scurt, te rog. Bine, eu constat că anul acesta, de fapt, este un an care am fost apreciați de europeni pentru cel mai înalt premiu a Uniunii Europene. Agenția acest feedback, acest agenția feedback, ce ai făcut tu în această agenție? Instituție a fost apreciată. Și eu, nu guvernarea, nu oamenii care îți dădeau telefoane, dar tu și echipa ta, care lucrează pentru 2800 de lei, alții probabil mai puțin, nu luați mii de 3000 de euro sau 10.000 de euro când vi se propune. Asta voi ați făcut, dar nu ei. Înțelegi? Natalia, deci, eu prefer să nu fiu plastilina fiecărui, să mă modelez fiecare cum vrea. Eu am anumite principii după care mă conduc, este legea, este regulamentul agenției. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Eu chiar îmi doresc să avem mai mulți oameni ca tine în această țară. Mie îmi pare că mulți dintre ei pleacă sau deja au plecat, dar de Doamne să rămână sau să revină și atunci probabil vom reuși. Și voi avea un mic mesaj pentru toți colaboratorii SIS, ai Procuraturii Generale, ai CNA și ai altor structuri de stat. Probabil unii dintre voi vă aveți salarii chiar mai mari decât 2800 de lei și atât vedeți că există oameni care refuză să ia mită. Și dacă ați putea să răbdați, poate nu neapărat timp de 6 ani cât a răbdat Ion Ștefăniță, dar măcar un an, toți împreună, să nu luați mită, poate noi am scăpat mai repede de șefii voștri care vă sună, vă presează și din cauza aceasta, inclusiv familiile voastre, suferă și trăiesc într-un stat sărac ca Republica Moldova. Noapte bună, ne vedem săptămâna viitoare.